Luca Magario. Da. Și salut tuturor, bine v-am regăsit la noile episodul de Gabriel încearcă. Da. Să vă scrieți comentarii ce poate Gabriel să mai încerce ceva la alte jocuri. Da, dați like, subscribe, să alegem ce mai bun joc. Dar o să fac videoclip cu Nebulous, fiindcă mi-a trimis cineva pe Discordul. Mâine o să fac videoclip cu Nebulous. O clipă pauză. Stai așa, o clipă. Ok, am revenit. Am uitat să dau drumul, fiindcă n-am vrut așa ceva. Am vrut să revin la filmat, fiindcă mi-a... Ce cu butonul ăsta, bro? Bă, dar... Bă, dar pe unde ne știe așa ceva? Cine e Sonic, bro? Opa, Sonic. Cred că ne mănâncă. Pe noi. Ne mănâncă noi. Pe noi ne mănâncă. Wow. Ce fac cu butonul ăsta de țintă? Ce fac? Și cum îl trag? What? Tu văzuși? Am vrut să mănânc, bro, că n-am vrut. Hai, îl dau la meci. Da, filmă doar cu 7 minute, că pe mâncă ia spațiu de stop. Care e Isus? Ok, am revenit, dar mi-a resetat în același timp. Da. Bă, da mă anunță cu temă. Așa, ok, ne-am revenit în șoc. Bă, dai cam lag, bro. Ok, am revenit. Da. Trebuie să recombinăm chiar acum. Mamă. O să recombin. Am recombinat. Uite, România. Ce face România? Mamă, mulțumesc. Bă, dar nu știu cine ești tu.
Hai, mai repede, mai repede, mai repede. De ce așa mai rapid? Troc mănâncă. Credeam că e așa ceva de lag. Bă, mamă, câte mare a devenit asta cu igle. Bă, da, bă, vere, e cam lag, bro. Bă, da, e chiar așa de lag. Nu, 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 nu. Ah, e chiar așa ceva, frate. Bă, ne-am mâncat, bro. Bă, da, cam a fost episodul. Bă, da, sperăm că nu ne-am jucat, frate. Scrie comentarii ce poate Gabriel Scor să jucăm. Trebuie să ne jucăm mâine, nebulos că mi-a trimis prietenul meu pe Discord. La revedere.